Suntem în centrul Clujului, care s-a schimbat frumos de-a lungul vremii și s-a adaptat oamenilor lui. Oraș dezvoltat, plin de istorie și energie tânără, a păstrat totuși ceva neclintit de zeci de ani: pasiunea pentru fotbal. Eu încep? Da. Ce zic? Bună ziua! Sunt Alex Chipciu și sunt capitan la Ucluj. Nu-mi place asta. Haide, Pot să scot? Bine. Jucător la Ucluj. Sunt jucător. Bună ziua! Sunt Alexandru Chipciu, jucător la Universitatea Cluj. Alex, de cât timp locuiești în Cluj? O bună întrebare. De 6 ani, cred. Aproape 10 ani. Sunt de 14 sezon la CFR Cluj. Sunt mulțumit în cum orașul m-a primit. Orașul meu, de fapt, și clubul meu. Viața în Cluj, în ultima vreme cel puțin, a devenit destul de agitată. Dar asta, într-un fel, aș spune eu că e un lucru bun. Adică nu poți să ai progres fără agitație, nu-i așa, Andreea? De ce ți-e dor, să zicem, din trecut? Cel mai tare mi-e dor să mă urc într-un autobuz și să nu mai fie atât de aglomerat, dacă mă crezi sau nu. Am locuit în orașe frumoase, da. Am fost privilegiat, am zis de multe ori treaba asta. București e un oraș frumos, Bruxelles la fel, Praga e de poveste. Și a spune acum Clujul, la fel, l-am prins în 2090, când am debutat în Liga 1. L-am prins, aș spune, nu chiar așa de dezvoltat, dar în ultimii ani mi se pare că e la un nivel top. Cum era Clujul, cum era viața pe stadion atunci când ați început să mergeți la meciuri la Ucluj? Era un oraș mai boem, mai puțin cosmopolit ca și acum. Era sentimentul acela de liniște, cred că ca în toată România. Acum deja totul e pe repede înainte, mi-e dor de acea perioadă. Am văzut, au apărut foarte multe firme, mai ales în industria IT, festivaluri de sport. Cum ai simțit schimbarea asta locuind aici în Cluj? Băi, știi care e faza? La un moment dat crezi că vine vara, se duc studenții din Cluj și parcul să fie un pic mai liniște. Dar nu e deloc așa. În Cluj, mai ales pe timp de vară, în fiecare weekend sau chiar, nu știu, de joi încolo, auzi muzica bubuind undeva și nu-ți dai seama ce naiba se întâmplă. Este unul dintre cele mai dezvoltate și civilizate orașe din România. Este locul unde am tot ce iubesc: familia, prietenii, CFR-ul. Clujului îi plac antitezele, de la boemia din trecut la stilul cosmopolit de acum, de la cartierele uiste până la zonele ceferiste, de la dealul pe care urci ca să ajungi în Gruia, la valea pe care e nevoie să o cobori ca să ajungi pe Cluj Arena, de la fotbal la muzee, de la clădiri de birouri, la prezența naturii între case și blocuri. Ce mai poți vizita în Cluj când nu e zi de meci? Grădina Botanică Alexandru Borza. Cu nuferii imensi. Cu nufre, cu grădina japoneză, exact. Avem un muzeu foarte mișto de etnografie, care se află într-un cartier, aș spune așa, mai ceferist, dacă mă întreb, adică pe lângă tăietura Turcului. Uite, o altă chestie pe care poate lumea nu știe, de Cluj-Napoca. Biserica din Mănăștur, de la Calvaria, cred că a fost ridicată prin 1065, este considerată cea mai veche clădire din România. Apoi avem, bineînțeles, multă lume spune, cea mai frumoasă biserică gotică din România, Catedrala Sfântul Mihail și Gavril, care, fun fact, a fost cea mai înaltă clădire din Cluj până s-a construit West City Tower, ceva de genul, acum vreo 3 sau 4 ani. Alte locuri, mai ales când eram în liceu, noi obișnuiam acum o să zic așa, hai să bem un pet pe cetățuie, pentru că adică ai o vedere panoramică asupra orașului. Acolo în Gruia, sus pe deal, echipa mea fără egal. Vă dați seama că aici, în Gruia, sus pe deal, chiar e casa dumneavoastră și la propriu și la fiu? Da. Și a fost întotdeauna. Și dacă toate sunt bune, va fi întotdeauna. Sunt zile în care Clujul trăiește în alb și negru, iar altele în care inima îi pulsează în alb și vișiniu. Și mai sunt unele momente în care culorile, orgolile și amintirile se amestecă, se contrează, se luptă și spun povestea unui derby care ne arată cum sunt clujenii și ce iubesc ei.
Mai întâi, fotbalul s-a dezvoltat în Transilvania și în Ardeal, după care a emigrat către zona de sud a țării, adică către București. Prima minge de fotbal, cel puțin așa spune legenda, a fost adusă de Mario Gebauer și cumva de aici au început și marile echipe ale fotbalului românesc, adică Chinezul Timișoara, chiar și Universitatea Cluj, putem spune, pentru că am pus bazele a ceea ce a urmat până la urmă sau ceea ce a fost fotbalul românesc, divizionar cel puțin. Pentru oamenii din Cluj, cred că fotbalul era pentru puținele bucurii, aș spune, mai ales în perioada interbelică. Pe urmă, după perioada comunistă, s-a dezvoltat foarte mult și basketul. Se vede și acum, UBT Cluj este probabil cel mai profesionist club sportiv din România. Ce locuri, cartiere din Cluj sunt specifice echipei CFR și echipei U? Au existat ani în care chiar exista fragmentarea asta. Primul loc la care m-am gândit pentru fanii universității este Piezișa, celebra stradă. După care avem, bineînțeles, cartierele istorice ale Clujului, adică cele mai vechi, Mănășturul, Mărăștiu și aș spune și Grigorescu. Zorilor și centru, zonă foarte multe de uiști și în zona asta Cetățuie, mai sus în Gruia, chiar numai zona de cefriști. Plus aș spune zona de Dâmbu Rotund, cea din spatele autogării sau respectiv a gării și Baciu. Cam atât. Zonele așa mai limitrofe ale Clujului. CFR-U e meciul care adună trecutul și prezentul în același loc și așteaptă fluierul de start ca să-și facă suporterii fericiți din nou. Hai să vedem împreună cum se trăiește derbiul Clujului în peluze și tribune, pe teren, în vestiare și în birourile celor două cluburi din oraș. Acest derby, totul, ce simți că înseamnă acum pentru fotbalul românesc și ce spune despre orașul Cluj? Un moment special pentru mine. Știu ce înseamnă acest meci pentru oraș, pentru suporter. Tot ce înseamnă un derby și în alte orașe, dar cred că acesta este unul dintre cele mai intense. Oriunde te duci în trafic vezi fanion cu Universitatea Cluj, echipamentul ăla în legala Olinda acolo și toată lumea trăiește cu Universitatea Cluj. Emoțiile cu timpul, cât îmbătrânim, mai estompează, nu mai sunt la fel ca la 20 de ani, dar nu mă gândeam să trăim emoțiile pe care le-am trăit aici. Înainte de un derby este o încărcătură foarte mare, deja mă încearcă multe emoții și de-abia aștept să treacă ziua de astăzi și să vină meciul. Pentru că este important și pentru noi, și pentru Cluj, și pentru suporte, și pentru toată lumea. Nu e un meci ca un altro normale de Superliga. E un meci cu rivalitate, cu orgoglio. Dacă câștigăm, e o fericire totală pentru toți. Când nu merge bine, știu că e o dezamăgire și asta nu vrem să se întâmple. Și dacă tot ajungem în inima derbiului, în inima Transilvaniei, hai să găsim răspunsul la întrebarea: într-un oraș împărțit în două, e diferită emoția sau doar numele pe care îl dăm? CFR sau U? Sunt de 5 ani liderul Peluzei Vișinii, CFR-ului. Am copilărit în Gruia, sunt din Gruia, toată viața mea s-a confundat cu cartierul ăsta și au fost doar câțiva pași de la blocul unde stau până la stadion, așa că a fost ceva foarte natural. Mândria Ardealului, trăiesc fiecare clipă cu cea mai bună echipă și-am purtat de când mă știu alb și Vișiniu. Sunt suporter CFR din 1969, când aveam 9 anișori. Iată că au trecut vreo 57 de atunci. Bunicul matern era universitar clujan, cu vechi state, dar pe linie paternă, antecedentele au fost mai serioase legate de CFR. Bunicul meu a fost membru cotizant la CFR Cluj, fiind lucrător la remiza CFR Cluj. Tatăl meu, ca și militar de carieră, n-a putut să fie înrolat, dar și el ținea cu CFR-ul. Și el m-a dus la primul meci la CFR, odată cu promovarea în Liga 1. Și juca jos pe municipal, în tandem cu vecinii de oraș. Și la primul meci în Liga 1 cu ASEA, CFR-ul a bătut cu 2-0. A doua echipă clujană care intră în Liga 1.
După care a venit prima promovare în 69, a fost 7 ani de prezență în Liga 1, apoi iar o perioadă de divizie B, divizie C și renașterea ca pasărea Phoenix o dată cu venirea lui Arpad Pasca în cuplu cu domnul Mureșan. Promovare din C în B, din B în A și apoi povestea cu titlurile, cu cupele, supercupele, poveste pe care nimeni n-ar fi visat-o, nimeni n-ar fi crezut-o posibilă și uite că s-a întâmplat. Este un trecut care nu-l gândeam niciodată când m-am apucat de fotbal, să mi se ofere această șansă să fiu într-un astfel de club și să pun numărul cât am putut și eu la ascensiunea acestui club, la toate nivelele. Cum a fost la primul titlu, 2007-2008, când ați câștigat acolo, în fieful lor? Țin mingea departe de poartă, s-a terminat! S-a terminat! CFR Cluj este noua campioană a României. CFR Cluj câștigă titlul de campioană după un meci pe care l-au câștigat aici, pe stadionul Universității, dintr-un penalti. A fost cel mai frumos lucru din lume, sincer. Faptul că am adus primul titlu în Cluj, că am scos titlul din capitală după 17 ani, că s-au întâmplat atâtea lucruri deodată în același moment, a fost incredibil. A fost ceva, nu știu, o răsplată a întregii munci a tuturor oamenilor, începând de la patron și terminând cu ultimul jucător și angajat de la stadion. Toți au simțit la fel. Acel meci a început cu o săptămână înainte. A început cu o săptămână înainte, pe stradă nu mai puteai să ieși, toată lumea era focusată, toată lumea întreba, toată lumea era curioasă ce se va întâmpla, cum va fi. Noi am încercat să ne detașăm puțin jucătorii, am stat în cantonament la un hotel în pădure, unde nu prea a avut acces nici presă, nici nimeni, eram așa foarte focusați și pregătiți pentru ceea ce însemna următorul moment pentru club și pentru noi. Noi ca și jucători, că nu mai câștigasem, mi se pare, niciunul vreun trofeu. În ziua meciului, atunci a început parcă să tremure pământul sub noi. O pregătire mai atipică pentru un astfel de meci, să facem încălzire aici pe stadionul nostru, să urcăm într-un autocar de linie, ne țineam, parcă eram mai bilete, mai ne lipsea să avem bilete de autobuz. Ne țineam de alea îmbrăcați cu ghetele, foarte puțin reușeam să mai vorbim, deja lumea venea pe stradă, jandarmeria în jurul nostru. Un drum foarte greu către un trofeu, un drum foarte greu. Și noi împreună cu suporterii, cu conducere, cu club, cu toată lumea care a fost lângă noi, am vrut să învingem și să ridicăm trofeul la final. Acolo a fost startul, ne-a arătat că se poate și că CFR-ul trebuie să-și propună în fiecare an să egaleze această performanță. Aici în Gruia erau 10.000 de oameni care urmăreau pe 2 ecrane meciul de pe Moina. Am participat și eu la sărbătoare. Incredibil. Mi-aduc aminte, lângă mine era un prieten, un coleg de clasă, care a început să plângă. Câștigarea unui titlu, a eventului de fapt, că a fost event atunci. E o performanță mult mai mare decât să joci nu știu câte sezoane în Liga 1. Și au venit după aceea echipe foarte mari, pe care le-am și bătut. Roma, Manchester, au fost egalii lui Chelsea aici în Gruia. Cred că niciun om din Cluj nu îndrăznea să se gândească la așa ceva. Deci tot campionatul a fost o nebunie. Era și efervescența, erau foarte mulți și în galerie atunci, pentru că a fost vârful. Perioada aia, primul titlu și imediat după aceea, a fost vârful de creștere a galeriei noastre ceferiste. Deplasările erau extraordinare, perspectiva era nebunitoare, nu vreau să credem că se poate, ne era frică să credem și când lucrurile au devenit tot mai aproape, parcă nu mai aveam aer să respirăm de tensiune, iar în momentul când am luat titlul a fost o descătușare de asta, cum rar se poate întâmpla.
CFR a avut foarte mulți jucători străini, chiar în primul sezon când ați luat titlul. Am citit că într-un meci împotriva lui Dinamo... Am fost prima echipă care au aliniat un 11 de străini, da. Mi-aduc aminte. Străinii care au venit la început la CFR au fost mai români ca mulți români, să știți. Mi-aduc aminte de Pedro Oliveira când a venit primul portughez adus aici. În câteva luni vorbea limba română. Cadu vorbea limba română, Dani vorbea limba română, Semedo vorbea română. Oamenii au venit aici, dar nu au venit doar să ia un ban și să fie dezinteresați total. Oamenii s-au implicat în comunitate. Mi-aduc aminte de Tony care mergea la case de copii. Făceau o groază de lucruri bune pentru comunitatea din Cluj. Eu cred că fotbalul, ca orice alt domeniu, s-a globalizat. Nu cred că e foarte important de unde provin jucătorii. În perioada de care m-ai întrebat, inclusiv Arsenalul lui Wenger, juca cu 1-2 englezi titulari. Și știu că se făceau paralele între strategia CFR-ului cu străinii și ce prim 11 alinia Arsenal. Și sunt jucători străini care au rămas în sufletele tuturor aici. Vă spun rapid 3, 4. Tony, Cadu, Julio, Camora. Care dintre numele astea consider că a trăit și a învățat cu adevărat spiritul CFR-ului? Camora, clar. Și Camora este un exemplu de devotament și de atașament pentru absolut oricine. Și când a fost greu, când am avut cele 24 de puncte luate, perioada insolvenței, a rămas aici și a luptat în continuare. Este un exemplu pentru toți cei care se declară ceferiști inclusiv. Cred că după ce clubul a intrat atunci în insolvență, atunci m-am simțit că cred că sunt mai mult român decât portughez. Normal că acolo am crescut, acolo e familie, nu uit niciodată, e normal, dar tot ce mi-a dat, cum am spus și înainte, viața mea a fost în România, sunt foarte mulțumit, așa că cred că de insolvență când am decis să nu plec, putea să plec, aveam câteva oferte să plece atunci și liber de contract, că club era într-o situație foarte grea, dar am decis să ajut club și atunci cred că a fost moment în care m-am simțit așa, român. Un om super mega fantastic. Camora, personalitate. Liderul nostru, da. A fost cel mai loial jucător al nostru și mă bucur pentru că el a fost aici și în vremurile grele. Da, 14 sezone, mult timp. Pentru puțini jucători stau atâta timp într-o echipă. Și din aceste 14 sezoane, câte sezoane ai avut banderola pe braț? Cred că în jur de 9-10 sezone. Cred că după ce au plecat Mario Felgueiras, că după ce au plecat, cred că am rămas atunci cu banderolă în jur de 9-10 sezone, dacă țin minte bine. Dacă ar fi să lași un mesaj în vestiar pentru jucătorii care vor veni de acum înainte, ce ai scrie? Că au venit la cel mai bun club din România. Acum, pentru jucătorii tineri noi care vin la club, este foarte simplu. Când deschid prima oară ușa și intră în club, văd o vitrină cu multe trofee. Niște trofee care au fost câștigate prin multă muncă. Jucătorii sunt aceiași și sistemul de joc puse pe posturi, doar că sunt alte nume. ADN-ul a rămas din primele generații și s-a continuat mai departe de către fiecare jucător care a jucat la CFR Cluj și a pus umărul pentru toate trofeele. Care simți că sunt valorile acestui club? Loialitatea, munca, ADN-ul de campioană și să nu renunți până la ultima secundă. Actualmente, sincer, determinarea jucătorilor, care în ciuda problemelor care au fost, au reușit să redreseze clubul, și a domnului Pancu, care a reușit să îi unească, să-i facă să joace. Evident că sunt și lucruri de îmbunătățit. Suporterii ceferiști, în principiu, care aleg canapeaua, putea să ia exemplu la cei din galerie sau chiar și de la rivalii de la U. Ei au avut momente dificile, faliment, Liga a 4 și așa mai departe. Și ar trebui să susținem echipa tot timpul, nu să așteptăm să revină momentele bune.
Asta e casa noastră, noi suntem Peluza Vișinie, suntem aici, suntem prezenți mereu, suntem mereu alături de echipă. Voiam să te întreb despre graful din spate, despre povestea lui și cât v-a luat să-l desenați. Amândouă grafurile, și acesta și cel care nu se vede, au fost făcute vara trecută. Sunt unele dintre cele mai îndrăznețe proiecte pe care le-am făcut. În spatele lor a fost foarte multă muncă voluntară, foarte mulți bani implicați, bani care au venit de la noi, de acasă. A durat ceva vreme, cred că au durat în total cam 3-4 luni. Poți să ne spui care este mesajul? Este unul comemorativ pentru un suporter care chiar a fost un ceferist adevărat. El era efectiv arhetipul unui suporter ceferist perfect. Austriacul sau Da, altceva? austriacul. E chiar ultimul mesaj pe care l-am primit de la austriac înainte să moară, când a aflat că sunt din nou interzis pe stadion, al 3-lea an la rând. Să transform suferința în fericire, asta înseamnă CFR. Alex, ce simți că ți-a dat Universitatea Cluj, în extensie orașul Cluj, ca om și ca fotbalist? Asta aș spune că am plegat o parte de la Universitatea Cluj cu oraș, pentru că și când eram la CFR apreciam orașul, nu pot să zic că nu apreciam, dar nu aveam legătura la fel de strâns, așa cum toți oamenii unde te întâlnești sunt cu Universitatea Cluj și cumva te conectezi și cu orașul și cu echipa și cu toate lucrurile care se întâmplă aici. Dar Universitatea Cluj cu siguranță mi-a dat pasiunea pentru ultimii ani ai carierei și, cum ziceam la început, ce am trăit, nu aș fi crezut că pot să trăiesc asta și la vârstele astea. Când eram la CFR Cluj, de exemplu, nu simțeam, nefiind la Universitatea Cluj, nu simțeam dragostea asta și pasiunea pentru fotbal. Acolo cumva câștigai campionate, erau performanțe mari, dar nu simțeai ce simți aici. Să știți că în viața unui club nu contează doar trofeele. Avem o singură Cupa României în 1965, la fel ca și Sticla Turda, ca și Chimistul Râmnicu Vâlcea, alte echipe care s-au desfințat, Colția, dar clubul acesta nu a fost creat pentru a colecționa trofee. Și trofee mai importante decât iubirea suporterilor, cred că nu există. Prefer să fie o echipă iubită, pe care toată lumea merge și o susține, decât o panoplie de trofee care pentru noi chiar nu contează. Și când iubirea e cel mai important trofeu, ajunge și dincolo de teren. Dana și Traian s-au întâlnit într-o deplasare, apoi au continuat să meargă la meciuri, apoi au făcut nunta, apoi au luat-o și pe Aria cu ei la pregătirea coregrafiilor și antrenamentele echipei. Așa începe câteodată cea mai frumoasă poveste din fotbal și viață, cu dragoste la prima vedere. Cum ai descrie spiritul ardelenesc în contextul fotbalului românesc? Atașament față de... Noi ardelenii suntem foarte prinși de pământurile noastre și cred că se transmite și la cum trăim față de ce iubim Cluj și cred că și asta se transmite la noi, atașamentul față de a avea ceva a nostru. De ce ai ales U? Cred că omul a ales pe mine, nu... Aveam nevoie să fac o activitate, să găsesc ceva să fac și îmi plăcea foarte mult sportul și în principal basketul și fotbalul. Și așa, printr-o cunoștință, m-a chemat, hai să mergem la un meci ca să vedem cum e și a fost dragoste la prima vedere. Dar de unde vine dragostea asta a studenților pentru U? Hai să derulăm un pic timpul și să vedem cât de vechi e acest trecut de fapt. Într-un decor feeric, două echipe din provincie și-au disputat la București finala Cupei Republicii Populare Române la fotbal, Știința Cluj și Dinamo Pitești.
În minutul 12, fundașul Câmpeanu se infiltrează pe stânga și trage surprinzător de la 30 de metri. 1-0 pentru Știința Cluj. Minutul 16 al reprizei a doua. O lovitură liberă impecabilă a lui Ivan Suc netezește drumul cupei spre Someș. Piteștenii încearcă să se opună acestui itinerar, dar ei nu mai pot decât să reducă scorul într-o lovitură de cap a lui Țurcan. 2-1 pentru Știința Cluj. Se spune despre Cluj că este oraș studențesc, corect? Da. Ce și-a păstrat acum în zilele astea din această savoare a trecutului? Păi știi care e faza? Că tu zici de trecut, dar tu știi cât e de vechi trecutul ăsta, de fapt? Cât de vechi? De când era tata feciorul, grăbesc. Universitatea Babeș-Bolyai, cea mai veche universitate din România. Și înființată prin, nu știu, secolul 15 sau 16, dacă nu mă înșel, și momentan e cea mai mare din țară, cu cei mai mulți studenți. Deci îți dai seama, dacă avem tradiția asta de 500 de ani, de ce să dăm cu piciorul în ea și să nu o păstrăm, nu? Eu sunt curioasă cum a influențat treaba asta echipa de fotbal, Universitatea Cluj. Cât de strâns a fost legătura? Atunci când Universitatea Cluj s-a înființat, clubul se numea SSSU, adică Societatea Sportivă a Studenților Universitari. Atunci, cel puțin, echipa era formată în principal de studenți de la medicină. Echipa a fost fondată în 1919 de către studenții români care s-au întors de la Budapesta. În urma actului istoric de la 1918, când a avut loc Marea Unire, studenții români de la Budapesta s-au întors la Cluj și s-a format Universitatea din Cluj, predecesoarea ULB-ului de astăzi. Universitatea Cluj este singurul club din România care s-a fondat în urma unui act istoric, unirea cu România. Deci așa istorie nu cred că poate fi revendicată de către nimeni. Clujul fiind un, hai să nu zic hub, că este un cuvânt prea nou, o metropolă sau cel mai mare oraș din zonă, îți dai seama că mulți oameni de prin județele limitrofe au venit în zonă ca să facă parte din universitate și până la urmă și din Universitatea Cluj, că aș zice eu că ăsta a fost cam primul calup de oameni care au început să țină cu clubul. Universitățile din Cluj, cele 6 universități de stat, sunt membri fondatori ai clubului, fac parte nu doar din ADN, nu doar din poveste, ci și din organizație. Așadar avem și o latură practică a acestui parteneriat între mediul universitar și FC Universitatea Cluj, nu doar istoric, nu doar empatic, ci și practic. Există această susținere pe care o simțim și pentru care, bineînțeles, că le mulțumim. Universitățile sunt parte activă din acest proiect și asigură cumva, sunt și păstrătoarele acestei identități universitare, dar și comunitare a Clujului. E și o garanție că și noi, la rândul nostru, ținem clubul la un anumit nivel, inclusiv din punct de vedere al prestației publice, a modului în care ne comportăm. Faptul că suntem o echipă universitară atrage după sine și anumite obligații pe care încercăm să le îndeplinim. Și pe ce valori se baza comunitatea suporterilor care susținea universitatea? Deci probabil nota aceea de naționalism, deci nu o duc la extrem și nici în derizoriu cum se duce în ziua de astăzi, dar faptul că era echipa românilor, proaspăt reîntorși la țara mamă, a făcut ca această echipă să fie atât de iubită. Și sportiv, cum s-a oglindit acest lucru? Universitatea Cluj a fost prima echipă din România după acel act care a avut un turneu în Europa. Aurel Guga a fost primul capitan al echipei naționale a României. Deci sunt personaje și jucători emblematici care au jucat pentru acest club. În primul rând, noi avem o zicală: fidelitate, onoare, respect, tradiție, și aici se înglobează totul. Tot ce înseamnă spiritul universitate, familia care se leagă, care există în club și alături de EU, și implicarea societății. Adică nu există în Cluj facultate, instituție publică să nu existe un suporter acolo.
atunci când mergi la negocieri cu un client nou, sunt curioasă dacă apelezi și la valorile clubului pe care le scoți în În față. primul rând, noi, în majoritatea pitch-urilor pe care le-am făcut, am început prin a vorbi despre povestea Universității Cluj, despre valorile clubului. Ne ajută brandul foarte mult, are o poveste frumoasă în spate, lungă, veche, cu emoții multe și atunci foarte multe din contracte le-am încheiat. Poate vorbim mai mult despre poveste decât despre cifre, deși odată cu promovarea în Liga 1 ne ajută foarte mult și cifrele. Dar povestea Universității Cluj este cea care vinde. Ce crezi că ar putea să atragă tinerii din valorile pe care le are universitatea? Care este cel mai bun motiv pentru care să ții cu o echipă sau motivul principal pentru care cineva ține echipe este faptul că tatăl tău ține cu echipa aceea. Mi se pare că la noi în România, din păcate, nu este așa de tare accentuat faptul că trebuie să susții echipa locală. Eu am mare respect și pentru fanii CFR-ului care o susțin așa cum este ea, nu pentru trofeele pe care le-au avut, și am un mega mare respect și pentru fanii Cluj care nu vin la meciuri doar cu FCSB sau CFR Cluj și așa mai departe. Îmi doresc ca încet, pe lângă poveste, să avem și niște reușite sportive și e dorința poate cea mai mare a mea și a colegilor mei să mai adăugăm un trofeu în vitrină, adică să putem să fim mult mai pragmatici și să putem vorbi și de performanțe ale FC Universității Cluj, dincolo de o poveste foarte, foarte frumoasă. Mult mai mult pragmatism în ceea ce se întâmplă pe teren și aici Mr. Bergodi face deja o treabă foarte, foarte bună, împreună cu jucătorii, cu experiență, cu cei mai tineri care au venit recent alături de noi. Ne-am calificat după atâția ani într-o cupă europeană, ok, regret că n-am luat cupa, era și mai mare nebunia, dar am fost, meci de meci acolo și cred că obiectivul meu, în capul meu așa, a fost mereu să fim o echipă grea pentru celelalte echipe. Adică când joci cu noi, indiferent, joci aici, îmi doream mai mult aici sau în deplasare, să sunt niște echipe când nu prea vrei să joci cu ele și așa îmi place să fiu la o echipă cu care nu prea vrea să joci și cred că în multe momente am reușit să facem asta. Văd că am devenit o echipă incomodă, o echipă cu care e greu să joci, o echipă care nu te lasă să joci, o echipă care aleargă, o echipă care se bate, care se luptă. Și când e vorba de luptă, e clar că Dan Nistor și Alex Chipciu ne pot spune cel mai bine cum o ai ca tactică pe teren, mai ales că așa a început și relația lor de prietenie. Cred că mă cunoașteți de foarte mult timp și eu sunt un băiat foarte sincer, spun lucrurile pe nume. Sincer să vă zic, nu prea supăram pe Alex și nici el pe mine. Pentru că am avut un schimb de replici foarte, foarte dur între mine și el. Da, a fost o controversă la un moment dat, a declarat el că ne-a certat, ne-am bătut la pauză. Da, nu ne suportam, nici nu am interacționat foarte mult. Am fost coleg cu el la Națională de câteva ori, am greșit odată la un meci Craiova când eram la CFR Cluj, l-am înjurat. Și l-am înjurat tare, dar mie îmi plăcea să fac treaba asta ca să simțeam că dacă îl pun sub presiune sau îl înjur, nu-i convine treaba asta. Ulterior am povestit într-o seară cu el am stat la povești și tot am văzut că nu te suportam, că eu nici eu pe tine și trebuie să văd acum pot să zic că suntem cei mai buni prieteni, suntem și colegi de cameră și cu asta cred că am zis totul, nu? De multe ori pe teren și acum mai am momente când sunt mai nenorocit pe teren, apoi după ce se termină meciul, știu că greșesc și îmi pare rău sau îmi cer scuze când greșesc. Îmi place foarte mult că e devotat 100% pentru echipă și vrea toate lucrurile să fie puse la punct. E un foarte bun motivator atât în vestiar cât și pe teren și cred eu că marea majoritate a tinerilor au ce să învețe de la el și l-ar putea avea exemplu. Eu mă gândeam când a venit Dan, l-a luat domnul Sabou atunci și aveam un sistem făcut pentru el, joace număr 10 și mă gândeam și eu, mai avea chef Dan după ce a jucat atâtea meciuri, o să mai fac, nu știu ce, și simte la primul meci când am jucat cu Chindia Târgoviște, când a jucat el, mi-am dat seama că e ce trebuie și aș spune încă o dată treaba asta. Cred eu că că aici mă inclus pe mine, suntem doi exemple de urmat. El a fost omul care a influențat cel mai mult parcursul pentru că are enorm de multe goluri și am trecut la vreo 15 goluri, pase de gol. Nistor se apropie de minge, șutează și este gol! Ce golațo marchează Nistor, minutul 61. Coboară și gol! Dublă Nistor! Sperăm să fie sănătoși și să ne mai țină, să mai dea goluri și pase de gol. Mai și certăm câteodată, dar asta e fotbal.
multe povești care spun că, nu știu, mai ales în anii 70, când s-au nimerit cele două echipe în prima divizie, că mai întâi se duceau la meciuri în Gruia, după care coborau dealul și veneau la meciurile universității. Aceiași suporteri. Mergeam cu tatăl meu dimineața, mergeam la meciuri la CFR, mergeam pe stadion, pur și simplu să vedem meciuri de fotbal. Și după masa coboram la adevărata echipa Clujului, la Universitatea. Deci în vremea aceea nu existau derbiuri, nu exista încrâncenare între U și CFR, pentru că erau din clase diferite. Stadioanele echipelor au fost dintotdeauna în locurile în care sunt acum? Surprinzător, da. Celălalt lui Cluj are chiar o poveste interesantă. Prin 1908, Ștefan Șomodi a câștigat medalia de argint la săritură în înălțime la Olimpiada de la Londra. El se antrena pe atunci prin parcuri, școli sau unde prindea și autoritățile maghiare de pe atunci au spus: hai totuși să facem un stadion, să aibă omul ăsta unde să se antreneze. Și așa a luat naștere prin 1908-1909 stadionul orașului. Chiar așa se numea, stadionul oraș, era un nume propriu. Avea o tribună care acum încă se mai găsește la stadionul celor de la Industria Sârmei Câmpia Turzii. Asta pentru că în 1960 s-a construit Ion Moina, care pe atunci avea o tribună în formă de U, adică o formă de potcoavă, și era printre cele mai mari stadioane din țară, 28.000 de locuri. Asta prin 60-61. Cel de la CFR, în schimb, era prevăzut doar cu tribuna întâi, care se află și acum acolo, din 73. Apoi, în 2008, odată cu CFR Braga, dacă nu mă șer, scor 3-1, s-a înființat și tribuna a doua și, cred că, zona VIP și așa mai departe, plus peluza. Să spunem oamenilor că dumneavoastră stați foarte aproape de stadionul CFR-ului în Gruia. Da. Aveți de aici vedere către Cluj Arena, cumva? Da, directă. Mai trageți draperiile din E super când e cețos. Nu, lăsând acum gluma deoparte, perspectiva este excepțională de aici. E un stadion pe care am amintiri frumoase, deci alea nu le pot uita. Am și amintiri mai puțin frumoase, nici pe alea nu le pot uita. Să vorbim de cele frumoase. Da. Care e cea mai frumoasă amintire de acum? Primul cuplaj. Pentru că se întâmpla uneori ca în aceeași zi să fie meci și al CFR-ului și al lui U. Evident, nu în aceeași divizie. Asta nu s-a întâmplat niciodată în aceeași divizie. A fost o nebunie că am stat practic o jumătate de zi pe stadion. Că am stat întâi la meciul CFR-ului, care era de ligă inferioară. Ne-am bucurat pentru CFR și am rămas după aceea la meciul următor, unde juca U. Evident, clujenii, chiar dacă erau ceferiști, reacționau la fazele interesante ale rivalilor și de atunci, dar și de acum mai rival decât atunci. CFR Cluj s-a înființat în 1907 și primele lor două sezoane, cred că poate și mai multe, până prin 1919-1920, de KVSC. Colojva Rivașuta Sport Club, care înseamnă Clubul Sportiv al Căilor Ferate din Cluj, adică CFR Cluj. De la înființare, echipa a jucat în campionatul maghiar atunci. La nivel de primă ligă, a avut un sezon de primă ligă și a ocupat un loc 3, mi se pare. A fost câștigătoare de district de câteva ori. După care a venit unirea. După care în 1920, după ce ne-am unit, chiar au luat numele de CFR, însă după aia s-au mai numit și CSM și Ferrar Cluj. De acolo după aceea a venit perioadă lungă în care CFR a evoluat în ligile inferioare, B, C, oscilând. Perioada de război, CFR a rămas pe loc, alții au plecat în refugiu. În acea perioadă s-a jucat în campionatul maghiar, în condiții de război, la nivel de primă ligă, dar nesemnificativ din cauza războiului. În 45 s-a jucat primul meci de după revenirea din refugiu. Întâmplarea a făcut să reușesc să găsesc la cineva cupa de la acel meci, care cupa am donat-o clubului. Și apoi perioada de turbulențe, când bună perioadă U a fost în prima ligă, dar au retrogradat și ei și am avut întâlniri și la nivel de ligi inferioare. Mai era un nume interesant pe care lumea îl uită. Între 1982 și 1989, dacă bine mi-aduc aminte, CFR-ul porta numele de CFR Steaua. Pentru că clubul era în foarte mari datorii cu banii, din ce am înțeles, erau pe pragul de a nu mai exista. Armata s-a oferit să-i ajute cu banii, adică ca clubul să poată exista în continuare, dar cu condiția să poarte numele Steaua în el. În timp ce Cluj-Napoca s-a numit inițial SSSU, după care au luat numele de... Acum sursele se contrazic. Unii spun că era tot Universitatea Cluj și când eram la Sibiu, unii spun că ar fi fost Universitatea Cluj-Sibiu, după care am luat numele de Știința Cluj,
sub numele de Știința Cluj am și câștigat Cupa României din 1965, după care între 66 și anii 90, până în prezent, ne-am numit FC Universitatea Cluj. Sunt similarități între cele două cluburi? Bineînțeles, faptul că suntem clujeni și suntem cumva mândri probabil de acest lucru. Nu era neapărat o rivalitate înainte de anii 2000 între cele două cluburi și probabil că similaritatea dintre fanilor era faptul că iubeau fotbalul și iubeau orice înseamnă echipă clujană de fotbal. Iar diferențele majore? Cred că mai întâi categoriile de oameni care susțin cele două echipe, vârsta. Cred că CFR-ul are o medie de vârstă a suporterilor mult mai mică decât o au cei de la Cluj. Pe lângă asta, cred că fanii universității sunt mulți care sunt chiar clujeni, timp ce CFR-ul aș spune că e mult mai popular la nivel de țară. Au făcut performanțe în Europa League, în Champions League și dacă te uiți la meciurile lor, vin foarte mulți oameni de prin, nu știu, Bistrița, Maramureș, etc. De când este oficial această rivalitate între cele două echipe? Nu existau derbiuri cu CFR-ul, deci CFR-ul întotdeauna pe vremea aceea era cu o ligă sau două mai jos decât Universitatea. N-am jucat în derbiuri. Bun, derbiul ăsta a fost totdeauna un derby și e aproape firesc să fie așa. Pentru că de la bun început cluburile au fost înființate pe baze diferite. Noi, echipă muncitorească, ei, echipa elitei academice. Noi, echipă de cartier, ei, echipa faniona orașului. Deci noi, ăia de jos, ei, elita. Și asta, vrei nu vrei, creează anumite rivalități. Bun, ei au mers foarte mult și pe ideea de rivalitate etnică. Pentru că, da, normal, CFR-ul a fost înființat ca și echipă în vechiul imperiu. Evident că atunci administrația a fost maghiară, inclusiv a clubului. Evident că au fost foarte mulți jucători de etnie maghiară la CFR și după unire s-a întâmplat acest lucru cu jucători din etnie maghiară, dar la fel de mulți au fost și la ei. Și dacă ne uităm în istoria lor, găsim multe nume importante de jucători sau antrenori de etnie maghiară. Ideea este că rivalitatea asta, pusă pe baze de apartenență în primul rând, a făcut ca, după primul meci jucat între cele două echipe în 1920, să fie primul meci cu tribunele evacuate. Nu mulți clujeni știu treaba asta. Atâta pot să vă spun că nu a contat niciodată locul în clasament. Liga în care jucăm, când ne-am întâlnit, cred că cu o săptămână înainte nu puteam nici să dormim, doar ne gândeam cum să facem să câștigăm acest meci. Pentru suporteri, pentru noi, pentru mândria clubului, pentru absolut tot, am pus sufletul pe tavă pentru aceste meciuri. Este un derby aparte pentru noi, unul dintre cele mai importante meciuri din acest sezon, pentru că este vorba de identitate. Cine câștigă este văzut altfel în Cluj. Pentru cel din afară este un meci între două echipe. Ba nu. Asta este un campionat în sine. Deci în fiecare an noi avem campionatul regulat, plus play-off-ul de cel mai multe ori, și meciurile cu U, care sunt separate. Și sunt convins că la fel au și ei. Cred că tot timpul a fost un adversar redutabil, chiar și în perioada Pașcanii, când diferența de valoare era mult mai mare între cele două echipe. Meciurile au fost strânse și când ne luptam la titlu și ei la retrogradare, la mai mult de 2 goluri nu țin minte să fi bătut. Apoi când am ajuns în insolvență ne-au mai bătut și ei, semifinala de cupă, un exemplu bun. 2014. 24 a fost martie, meciul precedent finalei cupei. în care am afișat bannerul Încă bem. Da, a fost o primă victorie importantă asupra lor și a rămas în istoria noastră. Cum de când au promovat înapoi, la fel, meciuri strânse, în afară de meciurile din Gruia, primele două care s-au încheiat cu 4-0 pentru noi. Restul meciurilor ori am câștigat la un gol, ori s-au terminat la egalitate. Acum anul trecut ne-au bătut și ei. Nu poți să spui dinainte ce se va întâmpla, clar. Apropo de rivalități, ce părere ai despre jucătorii care au jucat în tricoul unei echipe și apoi s-au transferat la echipa rivală? Chiar și antrenorii. Uite, îți dau cel mai bun exemplu că, așa cum am repetat înainte, nu era o mare rivalitate atunci. Dr. Constantin Rădulescu, cel care dă numele stadionului CFR-ului, a fost mai întâi jucător și chiar și antrenor, dacă nu mă știu, la Universitatea Cluj. După care s-a dus, a fost antrenor la CFR, a fost cel care i-a promovat în prima ligă după o pauză de vreo 20 de ani. Ștefan Covaci, primul român care a câștigat o cupă campionilor europeni. A antrenat ambele echipe, atât CFR cât și Universitatea Cluj. Acum, dacă ne referim la cei din prezent, eu cred că se exagerează un pic. Nu știu, dacă ne gândim la Nistor, la Artean, la Chipciu,
chiar nu cred că de fapt suporterii sunt așa de tare deranjați de aceste lucruri. Cum poate dacă ar veni Deac sau Camora la noi și la ei ar fi jucat cândva Marius Predato sau Cristi Pojar, atunci probabil că ar fi fost o problemă. Dacă ești un jucător reprezentativ pentru CFR sau pentru Cluj, înseamnă că profesia asta ți-a adus și niște bani și înseamnă că ar trebui să ai respect față de culorile tale și nu ar trebui să schimbi dintr-o parte în alta. Aici te referi și la Chipciu și la Nistor? Mai ales la Chipciu. Chipciu, cu care aveți 3 titluri? Ai dat titlurile alea pentru o cupă cu Cluj? Ba, aș da, fără să fiu lipsit de respect față de cei de la CFR sau am mai câștigat campionate, am fost la echipa care a câștigat campionate și atunci cred că am spus la cupa cu Universitatea Cluj ca și echipa pe care o aveam atunci ar fi la un nivel de, nu știu, primul campionat cu FCSB sau campionatul de la Anderlecht, ar fi la același nivel de intensitate. Ai jucat în ambele tricouri. Cum este sentimentul atunci când te muți de la o echipă la cealaltă, dar orașul rămâne? CFR, tot respectul am pentru ei, am fost acolo, am avut o jumătate de an chiar destul de ok, dar câte trofee au câștigat și câte, nu știu, Champions League, Europa League și așa mai departe, suporteri nu poate lua nimeni. Eu fac acum exercițiul de imaginație să fi fost invers, adică noi cred eu și mi-asum ceea ce spun, suntem cea mai iubită echipă din România fără trofee. N-are nicio legătură că au titluri luate cu CFR, pentru că sunt convins că aici se simt cel mai bine. Deci acolo au fost niște conjuncturi, au câștigat niște bani frumoși, dar sufletul cred că este aici, în Vale. Am spus la momentul ăla când am venit că eu nu eram un jucător care a jucat la CFR Cluj 10 ani sau nu mi-aș putea imagina la Universitatea Cluj pe, nu știu, Camora, Deac, dar la mine, eu fiind la bază stelist, ca copil, jucător și mai departe, cumva nici la CFR n-am fost adoptat așa bine, chiar dacă am respect față de ei și față de oamenii de acolo. Și probabil de asta a fost trecerea mai diferită, dar cred că oamenii au avut la Universitatea Cluj, din mesajele pe care le primeam, au crezut că vin, eu știu, din alte considerente, nu știu, să gândeau să mai câștig bani sau așa pe final de carieră să mai păcălesc fotbalul pe aici. Dar la mine clar nu era cazul, pentru că am renunțat la bani atunci când am venit aici. Era doar pasiunea și dorința de a juca la Universitatea Cluj. Ai dat gol și asist în victoria cu 3-2 din turul Superligii în 2024. A fost un meci foarte, foarte greu. Au condus 1-0, din câte mi-aduc bine aminte. Au mai avut ceva ocazii, o bară, dacă nu mă înșel, din începutul reprizei a doua. Imediat după această fază am centrat cu stângul pe contrul lung, iar Lucas a venit și a marcat. Iar golul 2 a fost din penalti, cred eu că a fost o victorie frumoasă, a fost dedicată exclusiv suporterilor, fără ei nu am fi putut face nimic. A fost, cred că, cea mai frumoasă victorie din acel an. Pentru noi a fost foarte dureros anul trecut, când după foarte mulți ani ne-au bătut la noi acasă, când apoi după foarte mulți ani au legat 2 victorii consecutive într-un an și niciodată în istorie 4. Ăla este un anul trecut, care o să fie marcat cu cruce neagră în calendarul CFR-iștilor. Care este un meci care pentru voi a rămas așa special? Pentru mine, recent, returul din sezonul regulat din sezonul trecut, cel în care Masuero a marcat cele 2 goluri. La al doilea gol a fost ceva special, nu știu. Probabil derbiul din 2012 care s-a rejucat. Meciul s-a reluat de la 0-0 și am avut vineri meciul cu și duminică aveam meci cu Steaua, care putea fi decisiv. Deci cu o zi pauză, cred că ăsta e caz unic în lume. Golul de 3-2 pe care l-am marcat cadou a fost o descătușare, adică știam că meciul următor nu mai contează, deci că s-au rezolvat ecuația titlului atunci. Ăla a fost un derby care mi-a rămas întipărit în memorie, poate și din cauza că l-am trăit a fost, cred că, singurul derby pe care l-am trăit în tribună și chiar între uiști și mi-aduc aminte cât de tare m-am bucurat când am câștigat titlul acolo. Cât de tare și cât de sus am sărit. Deci ai stat tot meciul la tribună între ei? Da, și a fost amuzant că în jurul nostru erau doar ceferiști, dar nimeni nu știa pentru că toți încercau să fie cât mai sobri pe durata meciului, fiind în tribuna uiștilor. Și când a fost fluierul de final? Am sărit cu toții, fără niciun gând că s-ar putea întâmpla altceva și nici nu s-a întâmplat. A doilea meci, când am jucat pe arena, a fost primul titlu al meu când am ajuns la CFR Cluj, împotriva Universitate, în deplasare și asta țin minte foarte bine, un meci foarte greu, care pierdeam 2-0 repriză 2 și am putut să întoarcem
și am câștigat campionat și cred că asta e momentul special. De la CFR e vreun jucător acum pe care îl apreciezi? Da, am fost întrebat și de el, de Ciprian Dedeac, pentru că mi s-a părut normal ce s-a întâmplat cu el. Mario Camora, Adiță Păun, care e un băiat senzațional. Îi respect, rămân prietenii mei, chiar dacă suntem rivali, dar rivalitatea este doar în teren, în afara terenului nu se pune problema de acest lucru. Voi aveți prieteni care țin cu CFR? Da. Am cunoștințe, nu să le zic prieteni. Am și prieteni care susțin universitatea. Da, am prieteni care țin am prieteni chiar din galeria lor. Da, mulți. Și din vechea galerie, să zicem, și am și peluziști contemporani cu care am relații foarte bune. Țin cu CFR în sensul că țin pentru performanță. Dacă pierde, e ok, dacă câștigă, și mai fericiți. Dar nu prea discutăm foarte mult despre rivalitate, doar fotbal strict. Dar prietenie până în săptămâna meciului, după care facem o pauză și vorbim după meci. Când spui CFR, la ce te gândești prima oară? Un amalgam de trăiri, de amintiri foarte, foarte frumoase. Mersul la stadion cu tata de mână. Este efectiv primul lucru care îmi vine în cap. Campioană. Mie îmi vine cariera mea. Performanță. Căile ferate române. Asta e, nu ne ascunde. CFR m-am gândit la tren așa prima dată și Rapidul e legată cu CFR, aș spune. Gălăgie, la rivalitate, la stadion plin. La derby de Cluj. Când spuneți Universitatea Cluj, la ce vă gândiți prima oară? O onoare și fidelitate. Și tradiție. Idee, istorie, simbol, poveste. Mă gândesc la Cluj-Napoca și la Clujeni. Aș spune așa, un fel de emoție. La universitate, mă gândesc la ideea de student. La suporteri, am ceva cu suporteri. Rivală. Cea mai mare rivala noastră? Vechi prietenii și multă tristețe. Cele 2 titluri pe care le-am luat la ei acasă. 2 titluri câștigate de noi. Ce înseamnă istoria CFR-ului pentru dumneavoastră? Ce înseamnă CFR-ul pentru mine, poate că ar trebui să vă spun. Am soție pe care o iubesc foarte mult, am copii pe care o iubesc foarte mult, dar și CFR-ul este o mare iubire. Istoria CFR-ului este un element cu care mă pot lăuda și de care mă pot bucura, pentru că are istorie CFR-ul. Are istorie veche, are istorie contemporană, avem despre ce povesti. Alții au numai istorie și poate că doare tare. Da, Universitatea Cluj are istorie și ideea cu CFR, rivalitatea și faptul că au preferat Special Sibiu să joace în campionatul României. Românii din Ardeal cumva văd o dovadă de patriotism și normal că echipa e susținută puternic în Ardeal și noi o simțim zilnic. Mi-e place să vorbesc foarte mult și atunci, având în vedere faptul că avem o istorie de lungă, cu atâtea evenimente și răsturnări și decepții, dar și momente frumoase, cred că ăsta e, nu știu, principalul motiv, știi? Aveți ce povesti, nu? Exact. Asta e cel mai important atu al clubului, această legătură cu comunitatea clujană, cu orașul, o legătură pe care n-a putut-o rupe nimeni, nici retrogradările, nici războiul, nici înfrângerile, nici perioadele economice mai proaste, nici comunismul. Ei, practic, țin echipa asta, au ținut-o, pentru că, repet și mă repet, pentru nu știu câte oară au trecut, acest club a trecut momente foarte, foarte dificile. Cred că dacă nu erau suporterii, practic cu Cluj nu mai era. Ce rol are un capitan într-un derby? În primul rând transmite la echipă și la jucători noi ce înseamnă acest meci pentru club, pentru suport. După aia să încercăm să jucăm cu inima, dar și mai mult cu capul, că în meci din asta diferență, mici detalii face diferență. M-am dus la galerie și am salutat galeria și avea un cântec cu capitan, nu știu ce, și le mulțumesc din suflet, dar nu-mi place ideea în sine de asta cu capitanul și când îmi spune cineva capitane, în minte îmi dau seama că e ceva. Într-adevăr, trebuie să ai spirit. Dacă ești capitan, trebuie să ai mai mare responsabilitate și trebuie să fii meci de meci la intensitate maximă. Jucătorii sunt conectați, toți suntem conectați și suntem într-o stare bună de spirit. Un derby se câștigă cu inima, cu capul. Se simte în atmosferă de vreo săptămână, să zic așa, pentru că în oraș se vorbește, jucătorii vorbesc, e un joc pe care îl așteaptă toată lumea din Cluj. Daniel îl cunosc
foarte bine. L-am avut într-o perioadă probabil nefastă acolo la Rapid. Ultima amintire a mea legată de Cristiano Bergodi, CFR Rapid, cred că 2-0 s-a terminat. Eu am luat cartonaș roșu, era antrenorul nostru la Rapid. A fost și ultimul meu meci în Liga 1 pentru Rapid, aici la Cluj. Va fi derby și în tribune? Probabil că da. Sper ca suporterii noștri să înțeleagă că avem nevoie de ei, avem nevoie mai mult ca niciodată. Vrem să vină la stadion și să ne împingă din spate și o să-i răsplătim. Un derby nu începe în peluză, un derby începe cu o săptămână înainte, în mod normal. În zilele de sâmbătă sau duminică nu exista program în familia Mișam. S-ar putea tata să fie plecat în deplasare sau la meci acasă. Fiecare derby este o nouă poveste, fiecare derby înseamnă noi energii care se consumă, fiecare derby înseamnă o rescriere din nou a istoriei. Ca să vedem cu adevărat cum se simte rivalitatea, i-am vizitat pe clujeni în zi de derby. Cele două echipe se întâlneau pe stadionul de 22.000 de locuri, Dr. Constantin Rădulescu, unde se vânduseră toate biletele. Până să vină spre arenă, suporterii aveau să se întâlnească în puncte diferite ale orașului. Ceferiști în Gruia, uiști în Piața Unirii. Le-am făcut o vizită ca să luăm pulsul derbiului direct de pe străzile Clujului. Așa învățasem din discuțiile de până atunci, că un derby nu se începe niciodată în peluză. Indiferent de rezultat, pentru noi simbolul, mai presus de rezultat. Acolo m-a dus tata primul de mic și ne-a plăcut. Și dacă câștigă Cluj îmi place. Și dacă pierde tot o simt. În primul rând este un meci al tuturor clujenilor. Trebuie să câștigăm astăzi. Vrem o victorie foarte, foarte mare. Pregătim așadar de derby de Cluj, CFR Universitatea Cluj, meci foarte important. Centrare pentru Alibek Aliev, apoi Djokovic, gol! 1-0, CFR deschide scorul după doar 5 minute. Cordea șutează, mingea este blocată, dar Billy Pot înscrie gol! Cristea greșește după pasa decisivă a lui Sise. După pasa decisivă a lui Sise, Cristea dă și el o pasă decisivă lui Billy Boc, incredibil! Pasă însă puțin cam târziu aici, însă Macalu! Gol! Și final de partidă acum, CFR câștigă derbiul orașului. Incredibil ce imagini! Incredibil ce imagini! Cum se simte un derby din teren? Da, este un meci greu, este un meci tensionat, cu multe momente dificile. Dar așa este un derby și suntem bucuroși că l-am câștigat. Urmează următorul meci. Nu trebuie să facem o tragedie.
Nu contează dacă suntem mulți sau puțini, nu contează cum ne văd alții, haideți pe stadion și trăiți pentru echipa voastră. Nu trebuie să demonstrăm la nimeni nimic, trebuie doar să iubim ceea ce iubim. Să iubiți universitatea, să duceți înainte această istorie, această idee, această poveste, pentru că este ceva deosebit. Nu contează cupele, nu contează campionatele, nu contează trofeele. Dragostea pentru acest club este mult mai mult decât orice trofeu. Haide-o și de mere și de nu.